Bună, fetele! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube! Astăzi am un nou unboxing pentru voi. Noi produse în teste, să spunem, o descoperire a acestui an, în sensul că știam de brandul danez Myrix, însă abia anul acesta am început să testez produsele și îmi cam plac. Hai să vă spun ce mi-am cumpărat eu acum de la danez Myrix. Și în funcție de cerințele voastre, revin cu review-uri pentru aceste produse. Da? Bun. În primul și în primul rând că toate produsele de la Danes Myrix sunt best of. Sunt cele mai vândute, cele mai apreciate. Eu am ales pentru iluminatoare acest kit, care are 3 iluminatoare. Iluminatoarele lor se numesc Illuminating Veil. Au o textură un picuț diferită de cele ale altor branduri, în sensul că sunt foarte fine și textura lor se usucă și devine waterproof. Și atunci când pui la mireasă, de exemplu, aici pe piept, pe decolteu, nu riști să ți se ia, să rămână pete, să arate urât și de aceea spun. Foarte drăguțe, abia aștept să le încerc. Mulțumesc frumos! Yes! Dacă vă mai amintiți voi clipul meu cu colecția de fonduri de ten, multe dintre voi mi-ați comentat la acel clip că sunt multe. Multe fonduri de ten, prea multe fonduri de ten. Păi, dacă sunt așa multe, m-am hotărât să le înmulțesc și mi-am mai cumpărat fondul de ten Danes Myrix, eu am N03. Am făcut și un machiaj cu produsele acestea, o parte dintre ele, de la Danesa. Puteți să mergeți acolo să vedeți cam cum sunt și, repet, revin cu review-uri funcție de cerințele voastre. Bun, deci, Vision Cream Cover, fond de ten de la Danes Myrix. Cum sunt obsedată și de bazele de... Ten, am ales Smoothing Fix Refining Gel. Acesta este un primer siliconat cu, nu știu dacă se vede, da? Cu bucățele de aur în el și este pentru redefinirea porilor și matifierea tenului. Îmi place, până acum îmi place foarte mult, l-am folosit de câteva ori, dar mai am până mă lămuresc. Mi-am mai luat un gel eyeliner pentru că am vrut să mă lămuresc puțin de textură și m-am simțit rebelă, ca să zic așa. Doamne, ce nuanță mi-am luat! O să fiți uimite, să știți. Ia uitați. Se vede? Da. E un... verde electric, se numește Electric Sun. Și cel eyelinerul vine cu o pensulică Danes Myrix. Da, la vară îl voi folosi sigur, mai ales pe conjunctivă, pentru că e o nuanță prea nebună, dar cine știe, poate fac o nebunie de asta și pe ploape. Oricum, m-am simțit rebelă, da, recunosc. M-am simțit rebelă și am cerut am luat această nuanță. El se numește Waterproof Cushion Color. Nu știu, o avea vreun sistem de tip cushion, nu știu, dar îl vom descoperi. Bestseller la Danes Myrix este și acest produs care se numește Color Fix. Mi-am ales 1, 2, 3, 4, 5. 5 nuanțe. Aici, aceasta este Alien. Mi se pare demențial. Are niște reflexe brici, aurii, roze, verzui, bej. E de pe altă planetă acest ilumina, acest color fix. Este pigment lichid. E superb. Am mai luat nuanța Plum Wine, este un mov închis, nu le-am desfăcut deocamdată, când voi face review le voi desface și am să vă arăt. Aceasta este Celebration, nuanța,
Aceasta este Exposed, care este o nuanță nude, care e folosită atât pe sprâncene, cât la contur, pe ploapă, la mirese. E, cred că, cea mai versatilă dintre astea pe care le-am eu aici. Și de asemenea am mai luat un Color Fix Glaze Clear, care este de fapt un luciu, dar este un luciu care merge atât pe ploapă, pe față și pe buze, gloss, cu acel efect de wet, glossy, wet, care rezistă foarte bine, cel puțin așa spun, trebuie să-l încerc. Da, și mi s-a părut interesant. Facem un wet look pe aici, vreți? De asemenea, Danessa Mydix are pigmenti. Eu mi-am luat pe acesta, care se numește Daydreaming, și e la fel. E o nebunie de pigment, care are irizații albastre, mov, verzi, aurii, roz. Asta e ce văd eu la prima vedere, dar vom vedea pe o bază cum arată. Și de asemenea, ultima, dar nu cea din urmă, Danessa Myricks Evolution Powder, nuanța 01. Uitați așa, uite așa. Nuanța 01 este aceasta albă. Este translucidă, de fapt, să știți. Nu schimbă nuanța fondului de ten. Și este super fină și îți face machiajul să reziste un picuț mai mult. Revin cu impresii dacă sunteți interesate. Acestea sunt produsele pe care eu le-am de la Danessa Myricks până în acest moment. Sigur vor mai urma. Mergeți să vă uitați la clipul meu cu machiajul realizat cu produsele Danessa Myricks. Altele decât astea, sau o parte sunt astea, o parte sunt altele. Și până data viitoare, vă pup! Pa, pa!